inimă împărătește. Schimbați-o puțin. Haide mai mulță, tată! Hai, ridică saxofonul, mă, Bujoară! Haide, Bujoare! Solo! Bagă-și tu chitara normală de la Bogdan. Bagă normală, schimb-o. Hai! Una, două, trei și... Hai, Andreiule! Și din partea la Buzor pentru norocoasa lui, pentru doamna lui nevestica lui, Maria lui două vorbe adevărate, de la fratele Buzor pentru Maria. Să termină șmecheria, viața mea este Maria, aia e puterea mea, moare Buzor după ea. Să termină șmecheria, viața mea este Maria. În continuare de la fratele Buzor, fără număr pentru Maria lui, până la 20 de milioane. Auzi ce spune? Auzi, Buzorule? Să vină și Marianu Buzor aici lângă bărbățelul ei, puterea ei. Uită-te în lume, ce-am lângă mine, o apă și apă și acolo, răcina, răcinelor. Uită-te în lume, mai rar, ce-am lângă mine, să termină șmecheria. Viața mea este Maria. Hai, Buzor!